N-am mai știut. S-a pus o tremurătură pe mine și Viorele, Viorele, ce faci, Viorele? Viorele, gata, s-o încheiat între noi. Opa, stai! Asta. A început să descalțe, să dezbrace, cum l-a făcut mama lui, s-a zvârlit în pat. Dumneavoastră ce făcea sau ce? Eu am înțepenit. N-am mai știut, pe ce pot eu să mă luc cu animalul ăla cât e de mare și eu cu piciorul rupt? Viorele, ce vrei? Ieși afară, vezi tu ce vrei. A început să... Dacă vreau să-i fac eu rău ei, eu pot să-i fac rău. Da, ne-au spus că mă bagă în faci rău, stați un pic. Eu pot să-i fac rău. Cum ai putea să-i faci rău? Ia Cu dovezi. zi, cum? Eu pot să-i fac rău. Ce rău? Dar zi și mie. Ce Nici nu trec... Ce ne-a spus ea pe pauză? El o Nici nu trec cu 90 de Zi zile. și mie. Deci nu trec cu 90 de Și zile. ce poți să-i faci? Eu pot să-i fac. Ce? Eu pot să-i spun. De la presupusul viol? Da, eu pot și ce să-i poți pun. să faci? Da, și o bag, dacă o bag la mărturie micinoasă. A început să tragă de mine. A, n-ai poftă? Așa v-a spus, nu? Da, Viorele, zic, ce poftă?